budinca din griș, îmi dă o culoare cu ciocolata măruie și ciocolata albă umplută cu Nutella, cu cireșe amare și cu dulceață de mure. Să vedem de ce ingrediente avem nevoie pentru budinca noastră de griș. Lapte, griș, coajă de lămâie, ciocolată albă și neagră, și vom mai avea nevoie de dulceață de mure făcută de noi, sirop cu cireșe, de cireșele din interior și de Nutella. De Nutella vom avea nevoie, cât este nevoie ca să punem, și de forme. Și de forme de silicon, ca să facem mici porții. Așa. Apoi vom avea nevoie de o tigăiță unde o să punem laptele. Așa. Ia. Și voi da drumul la aragaz. Punem laptele, jumătate de kilogram, peste, pe foc, să se încălzească. Vom pune un praf de sare, așa cât luăm între 3 degete, și punem așa peste ulița noastră, vedeți? Peste lapte, un praf de sare. Dăm sare deoparte. Așa. Și lăsăm să se încălzească laptele și apoi o să punem grișul și puțin din coaja de lămâie. Și la urmă adăugăm ciocolată peste toată. Aici avem 100 de grame de ciocolată și 50 neagră, 100 albă și 50 neagră. Deci să repetăm ingredientele. Jumătate de kilogram de lapte, 90 de griș, coajă de lămâie, 100 de ciocolată albă și 50 de ciocolată neagră. Și dacă e nevoie, o să adăugăm o linguriță de ulei. Și o să umplem cu Nutella, cu dulceață de mure și cu câte o cireașă. Aici avem dulceața de mure, Nutella și cireșele. O să le pun așa aici. Laptele cu sarea fiert puțin, îl dau puțin deoparte și adăugăm grișul așa în ploaie. Și amestecăm încet. Așa. Am să adaug și puțină coajă de lămâie. Așa, și am să adaug și o lingură de ulei. Și amestecăm. Vedeți, deja a început să se îngroașă. Amestecăm și punem din nou pe foc. Am să dau focul la mic. Așa. Și amestecăm continuu. Și lăsăm să fiarbă grișul încet, încet. Așa. Aici mi-am pregătit și o formă din silicon. O să punem așa în ea.
amestecăm, vedeți? Amestecăm până se îngroașă și fierbe grișul. Așa. Aveți grijă să nu se lipească. Am spus, eu am să adaug ciocolată albă, 100 de grame și după aceea 50 de ciocolată amăruie. În jumătate și o să facem în două culori. Așa. Vedeți? S-a îngroșat puțin. Acum eu am să pun ciocolata albă aici peste. Așa. Și o să amestecăm. Aici am 100 de grame. Și amestecăm până se topește. Așa. Mai punem puțin pe foc. Și amestecăm. Am amestecat cu ciocolata albă și acum am să pun în aceste forme până la jumătate și am să pun așa până la jumătate. Să o bat așa bine de masă. Așa, am să mai pun puțin. Aici. Și în prima e puțin. Așa, și batem așa bine. Să fie așa cam până la și jumătate. Așa. Mai punem puțin. Și batem. Așa. Și acum, în partea jumătatea care ne-a rămas, o să adăugăm ciocolata amăruie să se topească. Așa, și cât se topește ciocolata, așa, noi o să punem în interior o să punem așa. O să facem două câte o cireașă și o să pun așa câte o cireașă în interior. Așa. În două am să pun puțină Nutella. Așa. Să punem mai multă. Așa. Și în două să punem dulceață de mure.
Acum amestecăm bine, vedeți, cu ciocolata. Punem și pe foc. O secundă, două. Aici vom mai adăuga câte o cireașă la urmă. Așa. Și amestecăm. Iată, s-a topit și ciocolata. Așa, închid. Și scoatem telul. Și acum, tot cu aceeași lingură, o să punem și o să umplem. Și cum am spus, aici o să mai punem câte o cireașă deasupra. Așa, în interior, și o să avem două. Așa. Să batem așa puțin. Cu această palețigă. Așa. Și lăsăm puțin să se răcească, puțin, puțin, ca să le putem scoate. S-au făcut, s-au întărit puțin și acum le întoarcem. Așa. Aceasta este budinca, ia uitați. Așa. Așa arată. Cu Nutella, cu cireșe și cu dulceață de mure. Ia uitați. Așa.
delicioasă. Un deliciu. Un deliciu. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare. Vă doresc multă, multă sănătate și numai bine și ne vedem cu următoarea rețetă. La revedere! Pupici! Budincă! Budincă din griș cu ciocolată în două culori. Ciocolată albă și ciocolată amăruie. Un deliciu!